fac parte din colectivul clasei 11 și astăzi voi citi o poveste care ne prezintă un monolog interior pe care cred că toți l-am avut la un moment dat. Odată ca niciodată. Odată ca niciodată, viața a început, totul un mister și tu un detectiv, dormind la razele soarelui. Nimeni nu conta când aveai timp. Puteai să strigi cât de tare voiai. Nimeni nu știa și nimeni nu-i păsa de vorbele pe care le întrugai. După, ai învățat să-ți imaginezi. Credeai că știi ce viața îți pregătea. Însă nu știu și apuc până la pasă. Codrobăim prin viață, vorbește, facem creșteri. Doar voci uitate obiectează, dormim liniștiți, gândindu-ne la importanța conștienților noastre. Încălziți de crudul foc al ignoranței, înconjurați de zidurile minții noastre. Când toate somnurile erau meditații și singura malefică era monstrul de supan. Dreptul nu mai simple, căci acum, noaptea poartă multe coșmaruri. Te uiți spre cer și le primești stelele, doar întunericul rămâne. Alergi, e speriat, încrederea ta a pierit. Ai uitat viitorul și ai ales să-ți crezi minciunile. Spui că iubești, dar începi să te îndoiești, că în sufletul tău mai există iubire. Aceasta a fost folosită pe o dragoste anterioară, una care nu a fost. S-a luat cam mult să realizezi, iubirea are defecte. Lucrul care i-a luat locul este furia, ieșită la suprafață. Furie uitată, căutându-ne distrugerea. Unde cândva erau părâuri aurii, acum mărșăluiesc valuri distrugătoare roșii. Și te întreb dacă totul este în capul tău, dar nu știi așa te, dacă așa se simte să fii mort. Trăiești pentru că viața ți-o îndură, vei muri pentru că moartea ți-o va cere. Vezi soarele cum apune, lași o altă zi să treacă, o altă șansă pierdută. O minte încurcată, un pământ corupt, soarele a dispărut, înlocuit de întuneric. Lupi osândiți, ură la o lună îmbătrânită. Nu realizezi niciodată cât ești de singur, până nu mai e pe nimeni. Și doar la sfârșit îți dai seama cât de departe ai ajuns. Dar nu te mai poți întoarce, deci plângi lacrimi sângerii. Arunci vina, urăști în satan, dar te rănești să simți durerea și blestemul încercând să rupi aceste lanțuri. Dar e fără rost, patetic. Te chinui să te ridici din pat, să scoți toate astea din cap. Inima ți-e grea, s-a dus pe incoerent. Ți-ai pierdut spiritul și se pare că îți pierzi mințile. Nimeni nu știe și nimănui nu-i pasă că ești total singur și ai așteptat atât de mult. Îmi dau seama că durerea este eternă și mă întreb de-am încercat, dar la naiba, sunt epuizat. Tragi de această provoară, prea slab să o dai altcuiva, pentru că dacă mi-aș pierde tristețea, aș pierde o parte din inima mea. În sfârșit, totul e clar, dar nu am nicio idee ce a fost sau ce va fi, când fiecare zi este una din infamie, mă întors pe irregularitate și instabilitate și chinul ne amintește de particularitatea fiecăruia. Și doar acum că nu am pe nimeni, realizez că sunt singur și implor iertare, dar a fost cert de prea multe ori. Acum nu mai e nimeni care să asculte, pentru că e alungat. Când tot ce voia era încă puțin, puțin mai mult m-ar conta, așa-i? Dar acum contează că nu mai e nimic și în curând, acele lucruri mici vor fi cele care te-au condus spre cheire. Așadar, bine lucrat, cam târziu nu crezi, trebuia să te uiți în jur și nu atât de departe în față. La ce ar fi putut să fie, dar niciodată nu va fi, ca amintirile de mâine pe care nu le vom rosti. Circurile continuă și tu rămâi fără timp. Cât îmi doresc să fie al meu, dar nu e făcut să fie, dar nu pot accepta asta și gândul mă sfârșie. Doar e mai tare decât 100 de țepușe. Arzi tot ce iubești, după arzi rămășițele, procesezi lumea color, o mărturisești gri. Te gândești la viitor, dar e schimbate regrete. Încerci să trăiești, dar o poți mirosi. Aroma morții. Încerci să spui ceva, dar ai rămas fără suflare. Ai stricat spre ajutor, dar boala ta nu poate fi înțeleasă. Te chinui să rămâi puternic, dar încercările tale sunt patetice. Nu te poți opune sfârșitului. Încerci să scrii cuvinte frumoase, dar le scrii în sânge. Ar fi trebuit să le spui, nu să ți le păstrezi în cap. Dar e prea târziu și pentru asta, ești deja mort. Așadar, ne vedem în alt iad. Dar cine ești tu? Cine sunt eu? Tu ești eu, cel mai mare inamic al meu. Și unul dintre noi trebuie să piară.